Am oprit din greșeală filmarea. Am înțeles. Vreau să zic. Când fac un topor. Că vreau să mă duc acolo la cupaceria să nu mai iau lemn. Da, lemn din ăla alb. Băi, ce m-am speriat. Mult lemn din ăsta alb. Ca să fac casa. Și după ce fac casa, închei și episodul că... Na. Da. M-a strigat tatăl meu și am închis camera. Ioco. Așa. Păi mai răbat cum era un copac din ăla. Am catat măcaia. Nu știu ce mă fac. Fii atent că fac o chestie nemaipomenită. Dar ce cad în gropi, în gropile. Nu înțeleg.